Ne apropiem de finalul săptămânii și în loc de razele soarelui vom avea alături nori, ploi și nisori. Cerul va fi înnorat pe aproape tot teritoriul, vremea va fi mohorâtă și închisă, iar vântul va sufla nervos în majoritatea zonelor. Începem cu partea de nord-vest a țării, cu zona Maramureșului, unde astăzi cerul va fi acoperit de nori, vântul va sufla slab și moderat, iar temperatura maximă se va încadra între 0 și 1 grad. Avem parte de ploi astăzi în Oradea, după cum vedem, o vreme mohorâtă și în Arad, iar temperatura maximă va ajunge până la 1 grad. Să vedem ce ne așteaptă astăzi pe teritoriul Banatului, după cum vedem, precipitații atât în Timișoara cât și în Reșița, iar temperatura maximă va ajunge până la 2 grade. În Oltenia, după cum ne anunță meteorologii, va ninge slab în Râmnicu Vâlcea, în Craiova, dar și în Slatina. Avem parte de ceva soare în Târgu Jiu, dar și în Drobeta, Turnul Severin, iar temperatura maximă se va încadra între 2 și 4 grade. În Transilvania, după cum vedem, o vreme închisă pe tot teritoriul, cu ninsori aproape peste tot. Temperatura maximă nu va depăși minus 3 grade în Miercurea Ciuc, minus 2 în Brașov și 2 grade în Deva. În Moldova vor fi intensificările vântului, în special în a doua parte a zilei, și precipitații mixte, după cum vedem, în Piatra Neamț, în Iași, în Botoșan, dar și în Suceava, iar temperatura maximă se va încadra între minus 3 grade în Suceava și 2 în Focșani. În Dobrogea, în special pe litoral, intensificările vântului, după cum ne anunță meteorologii, precipitații slabe cantitativ în Tulcea, cer acoperit de nori în Constanța, temperatura maximă va ajunge până la 4 grade. În Muntenia, după cum vedem, o vreme mohorâtă, astăzi o vreme mohorâtă și închisă, cu condiții de ceață în Buzău, dar și în Brăila. Temperatura maximă se va încadra între 1 grad în Alexandria și 4 grade în Ploiești. În capitală, de dimineață se înregistrau minus 3 grade, iar temperatura maximă nu va depăși 2, maxim 3 grade. Astăzi cerul va fi acoperit de nori, dar șansele să plouă vor fi reduse. Cam despre vreme, să aveți